Salutare, oameni buni! Cam așa este atmosfera aici în Costinești. O atmosferă de iarnă, putem spune. Da. Și destul de friguroasă, bineînțeles. Undeva acolo în larg plutește ceva. În prim plan putem spune că este vorba de niște lișițe sau de niște cormorani care probabil sunt atrase de ceva în acel loc. Ciudat oricum. Probabil că acum habitatul lor se răcește, adică se schimbă temperatura mării, a aerului, se reglează pentru aerul rece și pentru atmosfera rece ce va veni. Probabil că le este foarte greu să se adapteze la modul de schimbare a temperaturii, care este unul brusc. De îndată ce aerul rece și vântul rece își face apariția odată cu aceste rafale de zăpadă, să spunem așa, că din câte puteți vedea, iarna deja își face loc. Da, oameni buni, un peisaj de neuitat. Cam așa este Costineștiul în acest moment. Chiar în acest moment. Marea se agită foarte ușor și foarte rapid. Și pentru final, vă mulțumesc că ați vizionat acest clip și vă mulțumesc că vă place ceea ce eu postez pe pagină. Pentru că datorită vouă pagina este la scorul mult așteptat. Și sunt singura persoană care a dat naștere unei pagini în numele stațiunii și este singura pagină care va aduce toate noutățile la zi, să spunem așa, pentru că n-am văzut pe vreo altă pagină să aducă noutăți așa cum aduc eu, bineînțeles. Doar vara celelalte pagini aduc noutăți. Eu aduc din moment în moment. Și încă ceva, mai priviți, dragilor, cum lacul din Costinești este înghețat. Frumos, nu? Pot deveni altfel, dacă știți cum să le înrulați. De fapt, dacă știți cum să le vedeți prin obiectivul foto, prin obiectivul camerei de filmat. Da, cam așa este Costinești în acest moment. Cât despre Obelisc și celelalte zone din jur, pot spune că încă sunt întregi. Spunem așa, întregi și în sensul că doar nu fi ăsta Obeliscul din hârtie ca să cadă. Dar în rest a căzut copertina. O să merg și la Div să filmez și acolo secvență, că sunt valuri mari. Hai, ceau, ceau! Mă apropii mai mult ca să pot să prind o scăruși în obiectiv. Aici e foarte periculos.
Dragilor, din câte puteți vedea, atmosfera se înrăutățește aici la Costinești. Deci iarna și în drepturi. Da, dragilor, așa e ceea ce vedeți. Uite-l cum se ridică, mă. Cred că e vorba de retragere aici. Ala-i, bro. Cred că următoarea dată o să mă scalde cu totul. Da, fraților, și cam asta a fost. Sper că v-a plăcut acest material video. Și dacă v-a plăcut, nu uitați, ca de obicei, să-i dați o distribuire sau un share. De fapt, tot share și ăla. Așa. Deci, hai, v-am țucat și la mulți ani încă o dată. Ceau!